Salutare din nou, bine ați venit. Cum am zis, mă țin de cuvânt, mai postez încă un videoclip. Am vrut să fac un singur videoclip cu partidele mele pierdute, dar m-am lungit foarte mult, așadar mai fac încă unul. Am filmat mai devreme 30 ceva de minute, vizionați-l, este la rendering, se încarcă și acum hai să dăm bătaie cu celelalte partide. Hai să fac imaginea mică. Deci partidele mele pierdute din turnee în general, în cariera mea de șah. Și, mă rog, nu zic că mi s-a terminat cariera, dar deși nu știu de ce am menționat asta, în fine. Da, mai devreme am prezentat partida cu Ambru Dan, deci dacă nu ați văzut videoclipul, uh, verificați canalul, vedeți canalul și vedeți cum vedeți videoclipul. O să văd dacă reușesc să pot să-l pun undeva, nu știu, aici, în stânga, eventual. Dar hai să vă arăt următoarele mele partide pierdute și am luat un turneu în ordine alfabetică de-a lungul timpului. Deci cu A, am jucat aici cu Andronescu Mădălin, am mai jucat mai multe partide de-a lungul vieții mele. Prima dată parcă în 2018 am jucat un șah rapid, ceva, sau în 2017, 2018, 2019, ceva. În fine, când eram destul de slab. Jucasem siciliana Najdorf și obținusem chiar o poziție bună. Aveam un atac, mi se pare că sacrificase și era extrem de complicată poziția. Da, în fine. Bun, deci aici eu sunt cu negru. Hai să-i dăm bătaie. Între timp m-am schimbat pe siciliana clasică. Hai să vedem cum am pierdut partida asta. Am jucat Scheveningen, am jucat siciliana Scheveningen aici. E6, îmi place să joc și Scheveningen. N-am multă experiență. Am mai jucat o partidă cu Gimpu și a obținut o poziție foarte bună din deschidere. Da, ați auzit bine, cu Gimpu Samuel Timotei. Deci, și dacă vă uitați acum, ori Mădălin, ori Samuel, vă salut. Da, nu mai știu să vă uitați oricum că da, aveți lucruri mai bune de făcut, probabil, habar n-am. Dar dacă faceți asta, lăsați-mi un comentariu mai jos. În fine, da, am menționat partida cu Gimpu, probabil că o să o prezint, nu știu dacă azi, pentru că nu știu dacă apare în ordine alfabetică, dar am pierdut și pe aia, dar obținusem o poziție bună, am jucat varianta cu G4 și e foarte tăioasă, obținusem o poziție bună din deschidere, foarte bună, oricum, în fine, și după aia am pierdut-o, am aruncat-o la gunoi. În fine, deci aici, hai să prezint un pic poziția, partida, contextul. Am jucat în 2022, 11 octombrie 2022, Divizia A, Romanian Team Chess Championship, Divizia A, la șah. Jucasem pentru Urziceni și era runda a șaptea. Mi se pare că s-au jucat 7 runde sau 9 runde? Cred că 9 runde s-au jucat, probabil. Da. Sau 8 sau ceva, că mi se pare că era o echipă lipsă, cred că eram număr impar. Cred că una stătea bai. În fine, după cum vedeți, Elo este șah clasic, partid de șah clasic 2022, Mădălin 2046, eu, Vențanu Mihai 2013, Elo. Și mi-a jucat varianta cu Nebune 3, care e interesantă, atacul englez. Adică poți să ajungi din Najdorf așa. Și dacă joci E6 în loc de E5. Mi-a jucat atacul Cherez. Și practic i-am jucat Najdorf, cum ar zice. B5. Nu aș zice că am făcut ceva rău până acum. Nici măcar nu e comentată partea, nu e anotată, deci o să o prezint mai repede. A3, ca să nu am B4. Nu știu exact care e cea mai bună, e cea optimă, ordinea optimă de mutări. F3, G4, rocada mare, pe că nici nu o să stau să analizez. Dar am impresia că eu cu negru obțin ceva joc, ceva inițiativă, adică B5 amenințam B4, a răspuns cu A3 și nu mereu vrei să joci A3, adică cu albul cel puțin. Dacă e tempo sau un semi-tempo, tot pierzi. F3, să-și apere pionul din E4, 100% clar. Calbe la D7, să mă dezvolt. Fiecare piesă o singură dată, cum le zic elevilor mei de șah, cum le zic începătorilor. Pasul 1, pasul 2 și pasul 3. Pasul 1, pion în centru, da? Pion în centru, să controlăm centru. Bine, le zic să fie mai curajoși, să joace E5, să joace D5, etc. Că eu sunt mai fricos acum. Pasul 2, mutăm fiecare piesă o singură dată. Caii și nebunii, da?
Juca G4, cum se și joacă, da? Cal C5 și mi-am dat seama abia după ce am jucat mutarea Cal C5 că ar putea să aibă B4 și am fost, da, și am jucat Cal A4 și cred că și calea la A4 e bună, dar a găsit o mutare și mai bună. Și puteți să dați pauză la videoclip, dacă n-ați văzut mutarea deja, dacă n-ați văzut în notație, dați pauză la videoclip și găsiți cea mai bună mutare pentru alb aici. Vă las câteva secunde. Acum mi-am dat seama că la videoclipul trecut am zis asta și după aia am dat să văd câte minute am înregistrat și voi nu mai vedeați ecranul. Total idiot, sunt stupid. Ok, da, dacă ați găsit mutarea, Caldea la B5. Cea mai bună mutare pentru alb, asta și jucat în partidă și mi-am dat seama târziu, abia după ce am făcut mutarea, am gafat, efectiv am gafat. Ideea e că dacă bat pe B5, are nebunia la B5 și mi-atârnă calul la final. Deci, foarte unfortunate. Da, nebunia la B5 șah. Nici nu am cum să blochez șahul atât de bine, trebuie să joc cal de 7. Acum pur și simplu nebunia la A4 sau calea la A4 și atac calul odată cu tura. Se vede, nici nu mai trebuie să mai explic chestiile de începători. Dacă sunteți începători, uitați-vă la videourile mele de începători. Nu o să prezint un video de avansați și o să-l prezint pentru începători. În fine, cal de ea la B5, calea la C3, și nu e niciun lucru greșit în a fi începător. Eu în partida asta am fost începător, cel puțin. Calea la C3, calea la C3, nebune 7 să mă dezvolt. Pasul 2, să mut piesele, n-am mișcat nebun. Am acceptat că am pierdut un pion. Asta e, am fost fraier, am fost fraier. Sunt fraier, sunt fraier, dar hai să nu mai fiu fraier. Hai să mut piesele, fac rocada și după aia hai să încerc să-mi recâștig pionul, nu știu, să obțin ceva compensație. Poate obțin contrajoc pe pionul C2, habar n-am. O să vedeți când am făcut o greșeală foarte mare strategică, turci 8 îmi duc tura pe o coloană deschisă, probabil un pic prematur pentru că pionul așa se poate deveni o slăbiciune, dar îi atârnă calul. Nu e neapărat prematur, nu, că îi atârnă calul și trebuie să-l mute oricum. Și n-are damă E2 să facă baterie pe pion, deci e ok. D5, asta e greșeala strategică. Asta e greșeala strategică. Și dacă n-ați văzut mutarea încă, găsiți cea mai bună mutare pentru alb și o mutare liniștită pozițională cu care securizați un avantaj bun, consistent. Da, 100%. E5. E5 e mutarea asta și jucat și I freaked out when I saw this. M-am speriat, nu știu ce să zic, că pur și simplu n-ai unde să muți calul, nebunul ăsta rămâne închis, nebunul ăsta oricum era închis, poate am o diagonală în stânga, el și-a deschis nebunul. De ce te sperii în primul rând? Că își deschide nebunul din D3 și cine e jucător experimentat știe că există sacrificii cu nebunia la H7, vine și calul ăsta în joc cal G3, cal H5 sau vine F4, turn F3, turn H3, e măcel pe flancul regelui. În fine, probabil nu știu exact ce ar fi trebuit să joc, dar așa la prima vedere dama C7, când am mișcat dama. Pasul 2. După aia turne Vlad D8. Poate trebuie să joc întâi E5 și după aia D5. Zic și eu, strategic. N-am multă experiență, aproape zero în Siciliana Najdorf. Da. Da, da, și Siciliana Najdorf și Siciliana Clasică până la urmă sunt siciliene toate. Și eu în Siciliana Clasică joc E5. Deci, na, mă rog, eram și mai slab atunci și acum sunt destul de slab. Glumesc. Da, sunt. Deci, probabil deci da, E5 și după aia D5. Trebuie pur și simplu să împiedici E5. Trebuie jucat, nu știu, să zicem că fac niște mutări în randala, turne la D1, E5. Și după aia vreau să dau D5. Da? Joc turne la D8, n-am mișcat tura deloc. Joc eventual cal de 7. Idei, vă arăt idei pentru negru. Cal de 7, nebun F6, cale 5. Hai să zicem că joc cu mutarea randala. Da? Cale 5. Ăsta e plan. Cale 5, cal C4, remanevrez piesele și așa mai departe. Bine, acum o să-mi ziceți că sigur că după turn C1 am nebun B2 și câștig pionul. Da. Hai, turn B1, ca să nu mai ai niciun nebun B2, să nu mai aveți ce să-mi comentați. Glumesc. Lăsați-mi un comentariu, să văd că vă uitați la videoclipul ăsta. Orice comentariu, lăsați-mi o literă. Vreau și eu să vă aud vocea voastră. Da? Deci, vorbesc cu curajoșii, dar din nou nu vi se întâmplă nimic dacă lăsați un comentariu. E5.
cal de 7, mi-a închis structura și doar el joacă acum. Plus că avea un pion în plus mai devreme și nebun de 4, centralizează nebunul, cât am înregistrat 10 minute, ok, hai că am timp să mai arăt și alte partide. Cal B6, încerc să obțin ceva joc, cal B6, cal C4, vreau să joc cal C4. Am obținut un cal bun care are avampost, aș vrea să-l captureze și să bat cu pionul și să deschid nebunul și după aia să joc damă de 5, dar asta nu o să se întâmple niciodată, absolut niciodată. Nebun H4, cal G3, G6 ca să-i împiedic F5 sau cel puțin să-l descurajez. H6, nici nu știu de ce am jucat H6. Ca să nu joace G5, că amenință G5 și damă G4, sau poate amenință cal H1 și după aia G5. Că totuși ar trebui să joc nebun G3. Oricum am jucat H6, dar cam o prostie H6. A trebuit să dau drumul la... să încerc ceva, să plec din damă, să plec din tură, că asta, piesele astea nu joacă deloc. Și să joc pe coloana C, să joc pe coloana deschisă sau să împing A5, să dau... să obțin spațiu, pentru că n-am aer, pur și simplu. Și, na, A6, încercam să previn G5, se pare. Turne 8, stau pe loc, nu fac nimic. Turna 8, cal F1, turne la C8, îmi scoate calul de acolo și am zis să sacrific pionul pentru că e cam cea mai bună șansă, dar dacă îmi lua, mă gândeam și să sacrific tura. Și cred că la asta s-a gândit și el. Și că există complicații aici cu nebunul pe coloana, pe diagonala deschisă, probleme la rege, idei de damă de 8, damă de 5, dacă îi gonesc dama, da, deci să zicem damă de 8 direct și turn C8, dar are nebun C5. Nu e clar 100%, nu e clar că am ceva. Nu știu dacă mai am ceva în afară de turnea. Sigur că mai am ceva, ar trebui să am damă de 8 cel puțin. Deci. Și, da, nu vrea să țină nebunul aici, nu vrei să țină bunul ca să-mi previi mereu damă de 5, nebun de 5, damă de 5, dacă la nebun de 3 există damă de 5. Și acum am doi pioni în minus, dar negru câștigă, că nu ai cum să previi bateria și asta era scopul, deci trebuie să-mi deschid piesele. Și cam neplăcut să ține bunul pe diagonala asta doar ca să-mi previi damă de 5. Că nu face mare lucru. Bine, o să joci probabil la un moment dat F5 să-mi deschizi regele și poate vin apoi, înainte pregătești chestia asta, joci cu turele. Complicată, probabil aș pune, mă gândeam dacă spune bunul la schimb sau joc damă de 7, damă C6, ce e ceva care câștigă pe loc, de ce mi-apare cu roșu acolo? H5 sau G5, ce ar trebui să joc aici? Mm, Rege, regele să mut? De ce mi-apare totul cu roșu? Tu ne... Wait, what? What the hell? LOL! Mamă, uite, asta e frumoasă rău, bă, băiatule, turnia la C3. Bă, băiatule, ce mutare șmecheră, bă, ești nebun la cap. Mamă, mamă. Păi și nu are rege F1? Vii cu nebunul, pur și simplu? Sau cu tura? Ai compensație mare, a? Damă C6. Wow! Wow, this is insane, bro. Trebuie să tai părticica asta din videoclip. Nu, o să o las în YouTube, pe YouTube, dar ar trebui să pun un reel cu chestia asta cu TikTok. Chiar voiam să mai postez conținut și pe alte rețele și să atrag mai mulți vizualizatori, da? Niște oameni care să se uite. Și ăsta e un moment prielnic. Băi, ești nebun la cap. Bă, turnia la C3, frate, incredibil ce mutare. În fine, deci de asta n-am jucat nebunia la C4, ca să nu-mi deschidă tura, ca să nu-și pună nebunul prost, pur și simplu nu schimbă monstrul ăsta, da? De pe B7. Da, măi, hai să văd cât am înregistrat până acum, 14 minute, ok. Da, mă, cred că există și o cale mai sigură fără să dau, așa, să pun interfața într-o parte, nu știu cum face lumea, cum fac streamerii, youtuberii, habar n-am, mai rămâne uh, să mai filmez, să mai capăt experiență, să mănânc pământ, să... Da, vorba aia. Da. Și mi-a schimbat nebunii, am bătut, am pus damă de 7, nu știu de ce, să joc turn de 8, habar n-am să-i atac pionul.
încerc să previn F5 și a jucat F5 oricum, pentru că mi-a turnă nebunul. Da, și acum vine cu turele și sunt praf. Nebun C5 îmi scoate tura de aici, turn G8. Și sincer, chiar aveam impresia că am ceva contrașanse. Nu știu neapărat dacă contrașanse mari. Amenință F6, amenință E la F6 cu șah, mi-a dama. Oare, dar la... Eu eram speriat că mi-a nebunul, dar am damă de 5. Nu poate să mi-a nebunul, că am damă de 5 și pierdut. Păi și ce joacă turnea la F5? Oare era mai bine să bat? Turnea la F5 și după aia mi amenință regele și nu pot să plec, pur și simplu? Sau turn G6? Era mai bine să joc așa, poate? Se dublează. Mi-a târnit și tura, dar iau tura, nu poate să-mi ia nebunul, iarăși am damă de 5. Poziție foarte grea. Mamă, nebune 7. Nu, că n-ai cum să vezi mutările astea. În fine, damă de 5. Da, da, e o poziție extrem de dinamică, tactică, așa sunt sicilienele. There you go. Și câți pioni în minus? Am 3, are 3, 5, 6, am 4, 5. Hai că nu aveam. Avem un pion în minus, are un nebun și el. Voiam să zic că e mai activ, că e mai puternic, dar nu știu ce să zic, că și regele lui e în pericol. Dar aici, după ce se schimbă damele, e clar că are avantaj clar, 100% și aproape, da, câștigă și al doilea pion și câștigă partida. B5, nici nu s-a grăbit să-mi ia pionul din D5. Nu înțeleg de ce, dar probabil s-a gândit că am F6. Turnea la D5, clar. Ce juca în turnea 4 sau ce juca în turn G8, habar n-am, nu știu, sunt complet pierdut oricum. Am bătut, turn de 7, a luat pionul, nebune 7, turn F4, am bătut, da, am 2 pioni în minus, o să vină și cu turele și mă face mat, l-am lăsat și să mă facă mat și am câștigat. Felicitări, Mădălin, bravo! Așa, deci partidele mele pierdute. Hai să vă mai arăt partide. Hai să vă mai arăt partide. Mă întind foarte mult, 17 minute. Hai să vă mai arăt partide. Partida cu Ardeleanu Alin. În 2021 la Târgu Mureș. Pe 25 iulie am jucat, da? Era turneu open la Târgu Mureș. Am jucat și cu Gianu. Deci, nu știu cine se uită, dar dacă vă uitați, vă salut pe amândoi. Uh, deci, cu Ardeleanu Alin. Da, și mi-am luat revanșa anul ăsta. Am reușit să câștig o partidă împotriva dumnealui. Nu vreau să mă laud. Deja m-am lăudat, oricum. Deci am jucat cu negru și mi-am jucat varianta asta ciudată cu A3. Acum este un domn care e maestru FIDE, Levi Sorin, care recomanda sau vorbea despre varianta asta. Nu mai știu dacă... Știu că după, cel puțin după partidă, știu că era și cu... Mă rog, cu vărul meu și, în fine, și era variantă tăioasă, parcă zicea că e o variantă foarte interesantă, foarte tăioasă, că îl pui pe negru în așteptare. Dar e o prostie dacă am analizat-o eu ulterior, chiar recent am analizat-o, cred, de 5 joci. Am analizat doar deschiderea. De 5 adică ocup centru. Când cineva face o mutare de flanc, pur și simplu ocup centru. Dar ideea e probabil să joci un fel de într-un fel să joci o mutare de așteptare ca o siciliană Naidor, să aștepți, să-l lași să facă o greșeală, să-i ataci centru, să joci nebun B5, să te dezvolți cu piesele albe și să îl pui în dificultate, dar nu e nicio dificultate. Bea la C3, nebun de 6, rocada mică, D4, nebun de 7 și nu se întâmplă nimic. Nebun ia, pion ia și joci varianta asta. A? Asta am văzut eu cu engine. Și ia să pornesc acum engine că nu l-am pornit deloc episodul ăsta și nici video trecut. Add Kibitzer. Come on, haide mai repede. Stockfish 17. S-ar putea să consume foarte multă memorie. Sper să nu se blocheze că și filmez. Și egală. Damă de 5. Da, asta știam și eu, că e foarte egală. Are albul pionul în plus. Nu știam să zic de ce. Ideea e că am nebunii destul de activi. El are pion dublați, pion izolat aici și ăsta se comportă ca un pion izolat și e o poziție dinamică. O să joc turn de 8 în compensație pentru pion. Adică, na. Uite, hai să pun niște mutări, da?
cum ar putea să dezvolte poziția, adică un final de nebun cu culori diferite, unde el are o slăbiciune aici, o să fim cu tura pe o coloană deschisă, deci poziția aproximativ egală. Deci, da, așa doar ca să înțelege. Hai să opresc engine-ul și, da, deci ai mai multe mutări aici. Deci D5 e cea mai bună, ai G6, care 6 e decentă, ai până și nebun D6, lol, am văzut eu. Și nebun C5, hai să zic, dar obține un plus pe egal. Calea la E5, calea la E5, D4, nebun D6 și F4 plus pe egal. Și după aia dă E5, mai dă o dată furculița, dar obține centru de pioni. Dar și astea sunt mai bune, probabil. De fapt, nu, de fapt sunt prea dur, sunt prea drastic. Uh, nebun E7 nu e chiar atât de rea. E la D4, calea la D4, D6, că intri într-un fel de Philidor. Da? D6 are un plus pe egal și am jucat gen destul de strategic. Oricum maestrii în vechile timpuri așa jucau, adică jucau pasiv, dezvoltau piesele și după aia ziceau că pionul E4 e țintă, e o slăbiciune și o să o atac. Chiar cu prețul de a dubla pionii și joc dinamic, adică o să vedeți când bate pe C6, joc tură E8 și nu eram atât de bun, aveam 1893 la clasic. Acum în ziua de azi am 2114 și, mă rog, eu aș zice că am valoare de 2200, dar mă rog, trebuie să vă dați și voi cu părerea. Uite, este un moment prielnic să vă lăsați un comentariu, să ziceți, da, mai mult cunoscători cine se uită la videoclip, ce valoare am eu ca el. Puteți să ziceți că am valoare de 1700. Accept miștorile. Deci mi-a bătut calea la C6, da? Și văzusem, ideea asta e foarte interesantă, damă B8. Și am zis să fiu cunning, cunning edge, ok? Cât am? 21, 22 de minute. Hai, vreau să mai arăt încă o partidă. Turn B1. Deci, practic, ce vreau să fac? Tot damă B8, dama nu mutase deloc și am găsit o coloană deschisă. N-am vrut să pun tura, deci totuși, probabil tura era mai bine să o scot. Și dama să o las acolo, nu știu, să joc nebun F8, dama E7 sau ceva. Și, nu știu, dar ideea mea era să joc damă B8 și damă B6 ca să semi-activez dama. H3, turna de 8 și mi-am pus tura aici. Văd că aici A5 am pus ca mutare, probabil am analizat-o cu engine și am zis că engine recomanda asta, A5. Doar ca să-i previn B4, probabil, bar n-am. Dar planul oricum ar fi să-mi organizez forțele împotriva pionului din E4, să trag nebunul pe F8 la un moment dat, probabil să joc G6, nebun G7 și să încerc să-i ameninț pionul. Turna de 8, damă F3, nebun E6, să mai activez piesele, să fiu mai activ. Și aici să-mi remanevrez calul, voia în cal de 7, dar el și-a centralizat nebunul, a văzut că nebunul nu stă bine pe F4 și trebuia să acord prioritate altor piese, adică nu nebunul să mai mute odată, dar de asta zic că eram destul de slab. Uitați, puteți să vedeți greșelile mele și greșelile unui jucător în general, adică mutăm aceeași piesă de prea multe ori sau nu acordăm suficientă importanță uh, piesei mai semnificative, adică nu era necesar să mai îmbunătățesc nebunul de alb cu nebune 6. Era ok nebunul că stătea pe D7, apăra slăbiciunea pe C6. Dar, de exemplu, era mai bine, cum am zis, nebun F8 mai din timp, nebunul să stea aici, de exemplu, aici, da? Și nici turna de 8 nu e necesar. Pur și simplu nebun F8. Să zicem că joacă cum a jucat, damă F3. Bine, aici G6, nu mai am cum să mai... Deci, eu vreau să trag calul pe D7, cam asta era și am zis că vreau să pun nebunul pe F6. Păi și cum joc G6 aici? Joc nebun E6, oricum joc nebun E6 ca să trag cal de 7 și după aia joc G6. Da, dar n-am nevoie de turna de 8. Turna de 8 chiar a fost o prostie. Când are ce să caute tura acolo, nu o să joc niciodată de 5 și doar blochez poziția. Poate doar tur E7 și turn a E8 sau turn la B8, pentru că am coloane semi-deschise și acolo ți stau turele. Și doar ca să pun niște mutări la andala, planul, ca să vedeți planul de joc, cal de 7, G6, nebun G7. Deci vreau să-mi activez nebunul cât mai repede, ASAP, as soon as possible, da? Să trag calul și să-l pun ori pe E5, ori pe F6, tura pe B8, pe o semicoloană semideschisă, ăsta e dream position pentru negru, da? Și după aia, eventual, trag calul pe C5 sau pe E5, atac pionul, trebuie să-mi activez piesele. E logic, e mură în gură. Dar, mă rog, nu știam la momentul respectiv, nu știam ideile strategice și am zis, bă, n-am mișcat tura, hai să o mișc, dar măcar o puneam și pe B8. În fine,
Lucruri de învățat. Nebune 6, nebune 3, damă B7, observați cum mi-atacă și dama, deci probabil, deci rezultă că ideea asta cu damă B8, damă B6 poate nu e cea mai bună din lume. Nebun de 4 și da, trebuia să joc, nebun F8, voiam să joc, deci mă împiedică la nebun F8. Și am jucat cal de 7, mă rog, și mai analizasem E5 aici, E5, unde deschide dama, deschide nebunul și trebuie să joc cal de 5, în fine, nu vreau să intru în detalii, doar am menționat-o. Hai că vreau să mai arăt încă o partidă. Deja sunt la minimum 25 de minute. Am timp să mai arăt încă una. Am schimbat nebunii, dar l-am lăsat să împingă pionul. Ce era de făcut? Păi aici mi-a venit să mat, să fi jucat G6. Da, G6 văd. Cu verde mi-arată. Deci era cel puțin o idee. Hai să spun un semn așa interesant. Damă G3, am jucat nebun F6 și apucă E5 și practic scapă de potențiala slăbiciune și activează piesele, pionii ăștia devin slabi, damă B6, înapoi ca să controlezi și o diagonală neagră, poate mă activez, habar n-am. B4, turn de 6, să-mi apăr slăbiciunea, probabil trebuie să joc turn de 6 de la bun început înainte de damă B6. Turn de 8, mă dau la o parte ca să pot să mă nebun să nu mai fiu legat și să controlez coloana liberă. Și vreau să joc H6 ca să nu mi-au mat pe ultima linie, dar n-am apucat. Și asta a fost o mutare cam inutilă, a trebuit să joc H6 aici. Că șahul îl păstrez pentru orice. Da, e clar, o partidă de începător. Șah și mă întorc înapoi cu tura, nu se face așa ceva. Turn de 6. Și e clar că aici merge, eu nu pot să bat niciodată care damă e 8, damă de 4, C5 și iarăși profită. Am bătut, profită că am mat pe ultima linie. Pionii sunt egali, dar am multe slăbiciuni, acum nu o să mai fie egal. Reușește să-mi ia un pion, am reușit totuși să țin aproximativ echilibru. Că mi-a luat pionul din E6, a câștigat un pion, după aia, da, a luat un pion în plus, că a luat pe C6, pe C7, turn C4, rege F3, na, mă rog, o să trebuiască să trec de minutul 30 ca să vă mai prezint următoarea partidă. Pe scurt, a rămas cu pion în plus, 3 pe aceeași parte și eu eram destul de optimist aici, în sensul de a ține poziția, de a ține remiza. Era și ultima rundă, din câte știu, era runda a 7-a, cred, da? Da, da, face doi pioni legați. Vine cu regele și îl vine complet cu regele. H5 a jucat. Dacă jucam Gheia, cred că venea cu pionii, nu? Nu venea cu pionii? Ce juca? Rege G3 sau... G6? Mi-a pionul ăsta. Ok. Turnea la A5. Mă rog. Dar și F5 probabil câștigă. În fine. Da. Ce-am bătut, a luat acolo. Rege G7. Da. N-aveai cum să ții finalul oricum. Și vine pur și simplu cu regele, are scut pentru pioni, pionul ăsta nu se duce prea departe, că mereu are tura în spatele pionului, deci întotdeauna să țineți tura în spatele pionului și acum dă tura la o parte, dacă ar mai fi fost să împing pionul, probabil că pur și simplu juca tura aici ca să-l țină și pur și simplu împinge sau întâi dă un șah și nu mi-e clar. Dă un șah și după aia vine să mă facă mat, cred. Da, uite, are câștig de tempo. Dacă mă duc aici, mă face mat. Dacă mă duc aici, o să vină cu regele. Are scutul ăsta de pion și vine F5, F6. Faza e că eu niciodată nu pot să dau tura la o parte. Amenință mat, nu pot să dau tura la o parte. Dacă dau regele la o parte, gen, în cel mai rău caz, poate să joace tura a 2. Dar o să joace ce? Rege F6 sau dă în timp un șah? Tură H7. Deci tura a 2 sau tură H7. Ideea e să țină sub presiune pionul să nu mai înainteze și câștigă. Da, mă rog, am jucat turnul B1, turn H6, turn H1, șah. Da, și am vrut să cred că îl țin tăiat. Probabil trebuia să încerc ceva de genul turn G2. Dar oricum juca rege H5, șah și venea pe partea cealaltă și tot câștigă, tot promovează pionii. Mă gândesc și la un titlu catchy, ca să fie aproape clickbait.
se uită mai multe, se uită mai multă lume la videoclip. Nu, o să fie doar partidele pierdute ale mele. Partidele pierdute ale mele la turneu. O să fie un titlu simplu. G6, G7, G7 și am cedat, are 2 pioni în plus, are opoziția. E GG. Hai să vă mai prezint repede încă o partidă pierdută de-a mea. Și să văd cât am înregistrat, deja 30 de minute. Ultima, repede. Uite, cu Banzea. Am jucat și cu Banzea, am jucat și odată Superliga în viață. În fața mea mai este internațional Banzea, iar eu un pișpirică, un fraier. Banzea Alexandru în 2020 la Superliga Znagov, era COVID, practic mi se pare că nu, promovase Urziceniu și nu a, și practic jucau, nu se înregistrau într-un fel, parcă nu erau cotate la ELO partidele, din câte mi-amintesc. Și dacă ajungeai pe ultimul loc ca echipă, nu retrogradai, că era COVID și nu erau atât de multe fonduri, nu era nici buget. Și cred că de asta m-a luat pe mine la Urziceni, că altfel ar fi luat jucători tari la Urziceni. Adică nu eu. În fine, așa ca să vă dau, ar trebui să vă arăt, uite, ar trebui să fac o serie cu partidele mele. Partidele de la Superliga, partidele de la Divizia A, cam partide interesante, multe pierdute, da. De acolo mi-am căpătat și o experiență, ce să faci? Am jucat cu jucători tari de tot, ce să mai. Deci dacă te uiți Banze aici, te salut. Și toți care vă uitați, vă salut. Mulțumesc. Mă rog, asta era runda a noua și eu aveam un punct jumate, ca să vă dați seama, din 7 runde, am jucat 7 runde. Erau 8 runde până atunci și la o rundă m-a înlocuit Jamba. Jamba Alexandru, așa. Am pierdut o grămadă, am asțit carne de tun, frate, băi, deci jucau oamenii ăștia cu mine, dădeau cu mine de pământ, bă băiatule. Deci, și aici Bea la C6, nebun de 3, e variantă clasică, se joacă D5 în teorie. Și eu am jucat mă rog, rocada mică și tot poți să dai D5, tot teorie e. Și eu am jucat D6, că sunt mai șmecher. Eu sunt mai șmecher, tot joc. Uite, chiar o legătură cu partea de mai devreme, Filidor, cu presiune pe pionul E4, bă, să știi că s-ar putea să nu fie chiar atât de rea, gen, mai puțin dacă deschizi engine-ul, dacă deschizi engine-ul e aproape +1 la alb. Uite, ca să vă arăt, ca să nu ziceți că mint, Stockfish 17, se pare că e plus 0,7. Nu e plus 0,4. S-a mai dezvoltat engine-ul. Aha. Dar e interesant, aproximativ, gen nebun G5, și aici au jucat A3, o linie foarte rară. Uite, e aproape egală. Mă rog, nu e chiar egală și tot are un plus că, na, are piesele mai dezvoltate, dar e foarte interesantă linia asta cu D6 și, gen, ar putea fi recomandată chiar într-un curs de deschidere, adică e aproape viabilă, gen, că ai tură la E8, ai niște idei, ai presiune pe pion, poate dai nebunul pe cal, cine știe. Și aici chiar am analizat în partida. Și ce am zis, că am și comentat-o și să opresc engine că nu vă trebuie. De data asta am zis să joc varianta principală comparativ cu partida cu Filip Andrei, totuși acolo jucase mai bine. Da, partida... nu știu dacă jucase mai bine partida cu Filip Andrei, poate că am o partidă cu Filip Andrei la Amara, mai de mult, în 2019 sau 2018, habar n-am. O să vă arăt și partida aia, sau tot 2020, nu mai știu, habar n-am. O să vă arăt partea aia, că am pierdut și pe aia, dar, mă rog. Tot jucasem ceva cu... Nu, jucasem de ea la C6 și mi-a bătut damă de 8, rege de 8 și egalasem, bă, băiatule, incredibil. Da, în fine, hai, prea mult. Deci acum am nou obiectiv să fac până la și 40 de minute, ok? 34 de minute înregistrate. Bă, uneori te întinzi, e greu să respecti un anumit scenariu, trebuie să te uiți mereu la timp și vorbesc liber, na. Mă rog, deci ideea asta cu A3, o linie foarte rară, pune întrebarea nebunului ce fac cu el înainte să before he commits, înainte să aleagă deja o linie clară. Clar, am văzut că nebun G5 e linia principală, mutarea de engine, 100%, dar poate n-a vrut pur și simplu să joc H6 și, nu știu, G5, habar n-am, nu știu dacă aș juca G5, dar H6 ar juca, că vreau să-mi fac un luv la rege și vreau mereu să pregătesc amenințarea de G5. Nu știu, poate aș dezvolta nebunul sau aș juca tură la E8. Tură la E8 e bună mereu, oricum. Uite, chiar am analizat aici puțin. Sau, nu știu. În fine, nu mai pun analiza. Deci A3 e o linie foarte rară. Nebun C5, am pus semne
Că e interesant, semnul exclamării și semnul întrebării, adică e interesantă. Ca la 4, dar se ajunge cam aproximativ în aceeași variantă și am pus o partidă de Caruana. Aș jucat și Caruana în 2018, varianta asta, cu de Graev și a câștigat cu negru. Da, nebunie 6. Dar asta e interesant de studiat, că nu e ceva concret pentru negru, nu e un plus mare și nu știu, nici nu știu dacă să zic că e plus. Să joc cu turnul FDA de 8, doar că e jucabilă. E aproape egală, aș zice, poate e un plus mic la alt, că are piesele mai dezvoltate, dar nu face nimic, că i-am blocat coloana și am joc. Pentru negru pot să egalez și pot să joc să câștig. Poate ți-e un pic frică de remiză, dar uite că a jucat-o și Caruana și... Adică lui ar trebui să fie frică de remiză. Mie nu mi-ar fi frică, mie mi-ar plăcea o remiză cu un Mei la Superliga, sincer. Să nu mai știu dacă erau cotate la Elo. Nu mai știu dacă a fost plus la Elo. Habar n-am. Am văzut și eu am bătut 1900, un jucător de fapt avea 2000. Nu o să zic, nu, poate o să vă arăt partidele, că nu vreau să fiu flash, nu vreau să mă laud. Și am făcut remiză cu un 2200. Da, în fine. Și eram chiar pe el prima rundă, aveam avantaj, eram aproape câștigat, că, na, așa am ajuns să fac remiză cu 2200, în fine. Știu cu cine am jucat, nu o să, doar când vă prezint partidele o să vă arăt. Deci, că nu vreau să mă laud, din nou, nu vreau să mă laud, deci m-am laudat un pic. Nebun A5, B4, nebun B6, ca la 4, se duce să-mi ia perechea de nebuni și a obținut spațiu cu C4, eventual după aia, sau pune nebun C4. Um, Și da, obține spațiu, se dezvoltă ca la 4, mereu obține tensiunea asta de calea la B6, că nebunul ăsta e destul de puternic și vrea să mi le ia. Wow, nebun de 4, și am zis și turne 8 aici, nebun de 4 și ce joci? Păi și C3, nu prinde nebunul, după nebune, și după aia îl retrag. Doar ca să forțezi C3 nu mi se pare wow. Hm. Poate, dar nu știu dacă adică cum profit de faptul ăsta că am forțat C3, că atârnă un pic nebunul lui, poate, sau că deschid diagonala, adică am idei de A5, asta aș vrea să joc, A5 sau C5, nu știu, poate că deschid un pic câmpurile de alt, dar e greu să zici așa ceva. În fine, am jucat ca G4 să încerc să-mi remanevrez calul și eram destul de fericit cu mutarea asta. Pe de o parte am îți dau un H4, pe de altă parte vreau să joc cale 5. Ups, trebuie să dau ctrl Y de letez. Calea la B6, aia la B6 și H3, ca să nu aibă nimic la care să se gândească. Cale 5, nebun B2, damă F6, asta e cam tricky, varianta pe care am ales-o. Ideea e că vreau să intru pe o legătură în mod voluntar. La F4 joc cal F3 și sacrific calul și iau pe B2. Asta era ideea mea, damă C1, dar stau prost cu piesele și din nou, cum ați văzut în alt videoclip, în partida cu Ambrudan, când am mutat dama de 7 ori sau de 6 ori, aici iarăși am mutat o dată, de 2 ori. Trebuia să joc tura la E8, pur și simplu să mă dezvolt. Uite, am jucat acum, cam o pierdere de timp, acum contează și mutare cu mutare, că E4 va fi fortificat oricum de pionul din D3. Că am zis că oricum dau calul pe nebun și bate cu pionul și tura. Da, dar pun tura pe aceeași coloană cu dama, nu aș zice că e inutilă. Doar am zis pierdere de tempo, dar mai drastic aș fi cu dama, adică aș zice că alea sunt pierderi de tempo. Deci ar trebui să joc tura la E8 aici, poate. Na, știți? Adică să încerc ceva nebun a 6, înțelegeți? Adică să mă dezvolt, pur și simplu. Bine, cum am zis, nu eram un jucător atât de bun atunci. F4, calea la D3, cea la D3 plus pe minus și se vede clar diferența de nebun. Nebun B2, nebunul din B2 față nebunul meu. Nu prea am unde să-l duc, amenință mereu F5. Mai mult e vorba de pioni. El are structura de pioni, falanga de pioni, pioni în centru, are superioritate numerică. Ce să mai? 39 de minute, greu să mă încadrez și în alea 40 de minute. C5 ca să încerc să-l împiedic la D4, bine, oricum îl împiedicam, dar vreau să joc și nebun B7 și oricum am pionii dublați, încerc să-i schimb. F5, mam, da. Trebuie să joc F6 în loc de C5. F6 ca să fac un câmp liber pentru damă. Da, și strategic, într-un fel, încerc să închizi nebunul ăsta, dar tot e rea, pentru că tot poate să joace F5, damă F7 și are idei turn F3 sau turn F4 chiar.
Turn F4 e mai bună pentru că vine cu cealaltă tură pe F3. Tură, turn AF1, turn F3, turn G3 și se dublează, se triplează. Da, nasol. E foarte rău. Arată foarte urât pentru negru. De asta trebuie să joci foarte exact dacă joci varianta cu D6. Și dacă joci varianta cu D5, dar ai mai multă marjă de eroare acolo. Ceea C5, F5, ne aduce dama în temniță. Foarte important acum când ai superioritate numerică și ai așa avantaj de dezvoltare și de spațiu, nu schimbi damele. Ataci, damă G3, F6. Să încerc să-i blochez nebunul. Acum o să-mi prindă dama și abia după aia am văzut. Turn F4 și nebun C1, turn F4, turn la H4, regele cu roșu, nasol. Nebunul e nescos, e aiurea. Nasol complet. Cea la B4, turn H4, damă G5, da, și-a câștigat niște tempi. Nebun C1 să-mi alunge dama și asta e ținta lui, pionul din G7. Asta n-am văzut, am scris acolo și chiar nu văzusem, damă H5, mi-atacă regele, nasol. Complet nasol, m-am dus și pe F8, care cred că e și mai rău. Turnul la C7 mai câștigă un pion, amenință damă G7 mat. Turne 7, damă de la D6, sunt complet pierdut, nebun H6, da, rege F7, damă de 5. Am jucat până la capăt, l-am lăsat să mă facă și mat. Ia uite ce mat frumos. Da. Deci cam asta a fost partida, cam asta au fost partidele. Am acoperit 3 partide, dacă nu mă înșel. Da, 3 partide. Acum o să le editez cu timestamp. Hai să fac imaginea mare, să mai zic câteva cuvinte de final. Deci cam astea sunt partidele mele pierdute, câteva dintre ele, desigur că am mai multe partide pierdute, o să mai prezint. O să mai prezint niște partide pierdute, mult mai multe de acum. Și cred că sunt instructive, cred că arăt greșelile mele, cred că uh, adică și ceilalți jucători, și maestri internaționali, și maestri FIDE sau mari maestri, până să ajungă puternici, până, și campioni mondiali, până au trecut prin etapele astea. Cu toții începem de jos, cu toții începem la ELO 1200, 1300, cu toții începem, suntem începători. Cum e vorba aia, ne naștem goi, da? Mă nasc gol, știi? Adică nu s-a născut nimeni priceput, deștept. Adică ajută videoclipurile astea, asta zic eu. Deci m-aș bucura dacă aș vedea un comentariu, măcar unul, orice, puteți să-mi scrieți orice, da? Întrebări, ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, dacă merită să fac videoclipuri în continuare, dacă vreți să fac alt tip de conținut și așa mai departe. Deci nu uitați să vă abonați la canal, mă susțineți în felul ăsta, dați un like ca să ajungă la mai multe persoane, încerc să ajung cât mai multă lume să devină mai bună la șah și să și dezvolte mintea. Uite, tematică de videoclip aș vrea să fac să fie conectat adică din șah, lecții de viață, cum ar fi, adică cum deprinzi niște abilități de la șah și te ajută în viață, sau să fac niște legături, niște conexiuni, efectiv. Deci, na. Smash that subscribe button și ne auzim data viitoare. Mulțumesc că v-ați uitat, mulțumesc că ați vizionat și asta am fost eu azi. La revedere. Pa, pa.